Rac, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Astăzi vom explora mesajele pe care spiritul are să ți le transmită prin intermediul etalării Crucea Celtică. Pentru cei care vă doriți să deveniți membri ai acestui canal, puteți acum accesa linkul din descrierea canalului sau chiar a videoclipului. Tot ce trebuie să faci este să te abonezi acestui canal, după care îți va apărea butonul Alătură-te. Găsești acolo mai multe detalii în privința celor 3 niveluri pe care tu le poți accesa sau pe care le poți alege. Bineînțeles, acest lucru nu este cu notă de obligativitate și trebuie să știi că, indiferent de alegerea ta, tu cunoști absolut tot ceea ce ai tu nevoie să cunoști în acest moment. Hai să vedem pentru Rac ce mesaj avem din partea oracolului Moonology. De fapt, sunt 2 oracole în acest mare pachet. Hai să vedem pentru Rac ce mesaj avem de aici. Lasă trecutul în urmă și este ultimul pătrar de lună în zodia Capricorn. Poți să ai de a face cu un Capricorn, însă din câte îmi dau seama, tu ești pe aceeași axă cu Capricornul. Capricornul și Racul sunt pe aceeași axă. Și Universul te îndeamnă, nu pot să spun că îți cere, îți sugerează, te îndeamnă într-un mod subtil, pentru că te iubește, să lași trecutul în urmă. Bineînțeles, luându-ți acele lecții învățate, luând înțelepciunea din acele lecții învățate și fii umil, be humble, fii smerit, fii modest. Și foarte interesant este că este vorba despre primul pătrar de lună în zodia Leu. Poți să ai de a face cu unul dintre cele 2 semne zodiacale, Capricorn sau Leu. Hai să văd acum pentru tine Crucea Celtică ce are să îți transmită ca mesaj pentru următoarea perioadă pentru tine. Bineînțeles, acest mesaj este unul fără timp, adică atunci când tu deschizi mesajul, este momentul potrivit pentru tine și poți să iei porțiuni din mesaj, poți să iei mesajul în întregime dacă acesta rezonează cu tine. Atât timp cât tu ești cu calm și liniște în suflet, să știi că toate problemele se pot rezolva, își găsesc rezolvarea și de cele mai multe ori singure. 10 de bâte este la baza pachetului și acest 10 de bâte, foarte interesant pentru că auzisem o interpretare care mi-a plăcut mult și am să o preiau eu din, cred că este Minnow Pond, este un canal din străinătate și acest 10 de bâte el îl interpretează ca și cum ar fi acele greutăți pe care tu le-ai adunat de-a lungul timpului și nu toate sunt ale tale, nu toate aceste poveri sunt ale tale, doar că tu le-ai adunat și le duci în continuare. Și poate că este timpul ca tu să ai grijă de acele poveri care îți sunt ale tale și să te eliberezi de cele care nu țin de tine. Văd asul de bâte și 8 de spade. 5 de bâte. Da, anumite greutăți pe care tu le-ai preluat pe umerii tăi și nu sunt tocmai ale tale.
Asul de bâte vine ca o inspirație și te ajută aici să te eliberezi. Ok. Avem muza de emoție sau regele de cupe, chiar în situația de față cu care noi deschidem această etalare, avem luna, numărul 18 și foarte, iarăși și mă repet, foarte interesant este faptul că noi avem eclipsa, cred că este pe 14 martie, ne apropiem cu pași mărunți înspre această eclipsă. Luna te guvernează și pe tine și poate că acea perioadă vine ca o provocare în sensul că mai pot apărea și anumite sentimente intense, anumite trăiri intense, anumite situații care te împovărează, însă tu cu acest rege de cupe tu poți să dai dovadă de acea înțelepciune pe care deja tu ai dobândit-o și pe care ai integrat-o deja în interiorul tău, cu echilibrul tău de care tu poți să dai dovadă între emoțional și gânduri, minte, pentru că tu ești definit ca acest personaj care este în echilibru între minte și emoții și sentimente. Cu acest echilibru tu vei depăși tot ceea ce este intens, tot ceea ce este provocator. Văd regele de monede și a venit aici în poziția subconștientului tău, 9 de monede, 10 de cupe, 4 de monede și, bineînțeles, imediat vom vorbi despre fiecare carte și mesajul său în această citire. Regina de spade, 6 de spade, 4 de spade și asul de monede. Frumos, frumos. Tu vezi, tu te gândești la această pauză, te gândești la această eliberare de aceste poveri. Tu chiar în frica sau speranța ta, și cred eu că este vorba despre speranța ta, este aceea de a te elibera de ceea ce înseamnă împovărător. De ce acest rege de cupe, despre care am vorbit puțin în situația de față, te reprezintă pe tine, e clar, tu ești un semn de apă și de această dată ești în energia ta masculină. Energia masculină este cea care acționează, energia masculină este cea care cucerește, care își dorește libertate, iarăși, își dorește eliberare. De ce acest rege de cupe? 7 de bâte. Și te aperi. Te aperi în acest conflict și există persoane în jurul tău, din ce îmi dau seama, persoane care, în engleză este termenul poke, a înghionti. Te înghiontesc și te testează. Vor să vadă unde ești tu ca nivel de maturitate. Chiar ești tu acest rege de cupe? Și luna vine aici cu decepție, bineînțeles, însă, așa cum am spus și mă și repet, tu ești capabil să traversezi această perioadă, chiar dacă este vorba despre eclipsa de pe 14, tu ești capabil să traversezi această perioadă foarte grațios. Însă, hai să văd care este provocarea. Să vedem ce fel de provocare ai tu în această perioadă. De ce luna? Da, 7 de bâte.
Acele persoane, și uite, văd și cavalerul de monede, poate fi vorba despre o persoană dintr-un semn de pământ, dar acest cavaler de monede se mișcă și uneori este și blocat. E o persoană de încredere, însă depinde de faptul că ar fi în umbră sau în lumină acest cavaler. O îndepărtare a acestei persoane, iarăși văd, sau poate din partea ta această distanțare. Regele de monede este în subconștient și regele de monede anunță abundență, anunță stabilitate, anunță poate faptul că ai de a face cu un semn de pământ și o persoană pe care o porți adânc în suflet. Poate fi vorba despre un taur, o fecioară sau un capricorn sau o persoană care descrie această energie a regelui de monede. O persoană valoroasă, abundentă, stabilă și poate avea afacerea proprie sau... De ce regele de monede? De ce regele de monede? Puterea. Cartea leului. Cred că e și o vorba de o tranziție aici. Văd și 6 de spade și mi-a atras atenția. Și această persoană poate fi un prieten, un amic, ok? Persoana iubită, de ce nu? O persoană care dă dovadă de compasiune, pentru că puterea este capabilă de foarte multă compasiune. Poți fi de asemenea și tu în această energie, să știi. Să ai propria afacere, să ai parte de abundență, să e în subconștientul tău până la urmă. De ce? Și uite, îmi atrage atenția acum, pentru că trec de la una la cealaltă, 6 de spade pe care îl avem și aici. Și îl aveam și aici la baza pachetului. Și 6 de spade vorbește despre călătorii, despre distanțe, despre o tranziție, despre progres, despre a trece și a lăsa ceva în urmă pentru a te îndrepta înspre ceea ce reprezintă un spațiu mai armonios pentru tine. Și cred că este vorba despre o distanță între tine și această persoană, pentru că e în energia care vine din exterior, acest 6 de spade. 9 de monede este în energia pe care tu o lași în trecut. 9 de monede vorbește, bineînțeles, despre abundență. Este o carte a luxului, a traiului acestuia în lux. Este o carte a unei persoane care a muncit pentru a obține această abundență și în niciun caz nu vorbește despre acea persoană care trăiește în puf și care nu știe ce înseamnă munca. Și nu vorbesc despre orice fel de muncă, ci mai ales despre acea muncă inteligentă și făcută poate chiar pe tăgadă. 5 de spade, totuși. Poate fi o persoană aici, cineva își alege independența. 5 de spade este o energie care vine cu decepție și am avut și această energie aici în provocare. E ceva ce ușor pe tine te destabilizează, însă nu uita de faptul că ți se cere să fii humble, umil, să și nu umil față de cei din jur, nu știu cum să mă exprim eu, umil și recunoscător divinității pentru lecția care îți este oferită în această perioadă.
De ce 10 de cupe? Uite, și avem în gândul tău 10 de cupe, acest card al împlinirii emoționale. Te gândești la acea persoană iubită și acea persoană iubită poate fi chiar o balanță, pentru că văd, nu absolut necesar, însă văd acest card justiția la baza pachetului și avem și acest 2 de cupe. 2 de cupe care vorbește despre un parteneriat, acel suflet pereche, și te gândești la această reuniune. În gândurile tale te gândești la această reuniune cu această persoană. Și cred că este o persoană de la distanță. De ce 4 de monede acum în viitorul posibil? 4 de monede este o carte a unei persoane care ține cu toată forța, cu toată puterea, încearcă să păstreze controlul asupra lucrurilor pe care le deține, nu se detașează de ele și nu lasă ca să existe o anumită curgere. De ce 4 de monede? 4 de monede reprezintă și acel moment în care tu te hotărăști să economisești. Este și o carte a stabilității, aduce stabilitate din punct de vedere material. Poate îți vei propune în viitorul apropiat să economisești pentru ceva anume, ai un anume obiectiv, un anume proiect pe care vrei să... Faetonul. Da, cred că... Faetonul și este cartea ta. Te reprezintă pe tine și 3-ul de spade. E ceva ce te rănește aici. Văd și împăratul, un berbec, taur, leu. Ceva ce s-a încheiat aici, ceva ce... Poate fi și vorba despre o distanță, nu exclud acest lucru cu acest faeton și am văzut și acest 6 de spade aici. Regina de spade este în sfatul pentru tine și în același timp starea ta emoțională. Regina de spade este stoică. E o persoană și am să mă exprim chiar așa cum îmi vine, dar sper să nu mă înțelegi și am să mă și explic și chiar sper să nu mă înțelegi. Această regină de spade e ca un fel de stană, e ca un fel de pe aici nu se trece. Okay? O persoană pe care dacă o rănești știe să își folosească spada, știe cum să nu să rănească înapoi de dragul de a o face, cât să te țină la distanță și să înțelegi că aceste lucruri nu se fac cu ea, cu această regină de spade. De ce regina de spade? Poți avea, de fapt, gemeni, balanță, vărsător pe harta natală. Ce este cu această regină de spade? Cavalerul de spade. Și uite, ești tu. Avem faetonul din nou, cartea ta. Nu știu dacă a riposta, dar cu siguranță ați exprima punctul de vedere și felul în care vezi tu lucrurile este foarte important aici pentru tine. Este un sfatul pentru tine. 6 de spade este în energia care vine din exterior. Ce este cu acest 6 de spade? 2 de bâte. Cineva are de făcut o anumită alegere, o anumită decizie, cineva de la distanță iarăși. Poate este vorba despre un rege de bâte, o persoană foarte atractivă și în același timp atrasă de energia ta. Și când spun atrasă, dragilor, da, poate fi vorba despre acea atracție fizică, dar în același timp și despre acea atracție energetică, despre a fi curios, despre a da dovadă de curiozitate și dorință de a cunoaște mai mult o anumită persoană. Și văd la această persoană această atracție din partea sa pentru tine.
Ok? E necesar să iau o anumită decizie. Ok, acum patul de spade este în frica sau speranța ta și hai să vedem ce este cu acest patru de spade. Cum am spus la început, tu ai în speranța ta dorința aceasta de a te elibera, de a te mai despovăra. Nebunul, pentru un nou început. Un nou început care să îți aducă stabilitate, angajament serios, poate. Vindecare văd aici cu acest patru de spade. Un nou început poate chiar în dragoste, o ofertă în dragoste, pe creativitate, iarăși poate fi cu acest cavaler de cupe. Ok, și ce este cu acest as de monede în rezultatul posibil obținut aici? Ce este cu acest as de monede în rezultatul posibil obținut aici? Cartea Moartea, poți să ai de-a face cu un scorpion și justiția, și a doua oară când văd acest card, justiția. Steaua. Ți se face dreptate, să știi, oricum ar fi, la tine văd aici fie un cadou cu acest as de monede, fie un nou început. E ceva aici ce poate fi și ceva foarte transformator pentru tine, dar în sensul foarte bun al lucrurilor. Văd și steaua iarăși. Steaua este aducătoare de speranță. Ok. Acum am să iau acest pachet de cărți și am să te rog să formulezi o întrebare pentru tine și ca în joacă vom încerca să dăm răspunsul la întrebarea ta cu acest oracol. Sper că tu deja ți-ai formulat întrebarea, eu am să încerc să ofer răspunsul cu ajutorul acestor cărți. Hai să vedem. Și îmi spui în comentarii, ok, dacă ai rezonat, dacă ți-a plăcut, ține de tine. Orice ai întrebat tu, ține de tine, it's up to you. Și de faptul că tu trebuie să rămâi pozitiv, mă rog, trebuie este un cuvânt care e atât de obligativ, aduce atât de multă obligație, însă rămâi pozitiv. Rămâi pozitiv și dă dovadă de curiozitate pentru viață. Pentru că astfel tu nu mai trăiești în separare, trăiești în divinitate, trăiești conectat cu sursa, conectat cu divinitatea. Când dai dovadă de curiozitate, când dai dovadă de bucurie, de blândețe, de încredere, speranță, recunoștință, și cred că de acum încep să mă repet, dar știi lucrurile acestea. Atunci când tu ești în aceste vibrații, când trăiești astfel, tu nu mai ești în separare de univers, nu mai ești în frică, nu mai ești în vinovăție, nu mai ești în rușine, nu mai ești în anxietate, nu mai ești în, nu știu, toate cele de jos. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Vă mulțumesc mult pentru faptul că mi-ați permis să vă citesc din energia voastră. Lucrul acesta chiar mă onorează și mă bucură. Și, bineînțeles, dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului și cam atât. Vă pup!